Nu vă mai gândiți la boală. Gândiți-vă să vă jucați. Gândiți-vă să învățați. La orice altceva, dar să nu mai vă gândiți la boală. Am o tumoră. Din câte am înțeles, se zice mai frumos cancer. Eu nu stau să am probleme. Eu vreau să fiu mereu... Optimist. Da. Și ce-ți dorești să devii atunci când vei fi mare, dacă îți place atât de mult școala? IT-ist? Da. Cum arată școala de spital? Mă sună profesorii și dirigintele. Care sunt notele tale la școală? 9 și 10. Pentru vârsta ta ești foarte matur și te apreciez. Mulțumesc la fel. Peste tot eu cu el sunt. Nu mai are cineva să ne ajute. 3 zile la rând am plâns. A fost foarte greu pentru mine. Nici acum nu pot să accept situația. Până anul trecut el a avut 24 de kilograme. Arăta ca un schelet. Trebuie să mergem înainte. Medicii mi-au spus să fiu optimistă pentru el și el să fie la fel ca mine. Dacă nu eram optimistă eu, nici el nu trecea prin situația care trece și acum și trecem amândoi. Și dacă plec pe scară să plâng sau să nu fiu lângă el, el mă simte. Și mă întreabă, ai plâns? Ce faceți când nu aveți bani? Știți, ne... Cum să vă spun? Ne restrângem. O să treacă. Odată și odată o să treacă. Mihai are nevoie de ajutorul nostru. El luptă cu cancerul, are cheltuieli mari cu medicamentele. El are nevoie și de vedere. Operația pentru vedere e foarte costisitoare. Haideți să îl ajutăm să învingă, donând în contul Asociației Speranță pentru România.